Salutare tuturor, eu sunt Ianis, eu sunt Pavel, el este Ianis, astăzi vom face un video. Tu ai zis, eu sunt Ianis, bă. Da, el este Ianis, eu sunt Pavel și astăzi vom face un video de reload în care scopul nostru va fi să dăm win. Dacă n-am să dăm win, am să fim niște Nu, stai, scuzați-mă. Bă, copile, am zis să nu-mi răspunzi, ai zice mie, eu te întreb, nu-mi pasă că-ți schimb numărul de telefon, am zis că nu-mi pasă, nu ți-am pus numărul pe YouTube. Nu, dar nu pot, frate, că o să zic că mamă ăsta, tipul ăsta, nu, șterge și pe ăsta. Nu șterge! Pasă! Lasă-mă că o să râdă lumea. Da, o să râdă. Păi da, decât de zice mie că e de Mititela. Știi că te aud. Da, nu înțeleg de ce copilul ăla are atâta IQ. Are mai mult IQ ca Albert Einstein. Ianis! De ce nu merge să te... Salut! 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 Stai că înregistrează audio. Pur și simplu nu mi-a răspunde la mesaje. Ok? Îi scriu prost, dar nu răspund. Deci îmi pare rău, dar îmi pare că copilul ăsta nu își face canal, deci nu va veni. Are probleme? Are probleme? Ce zici? Are probleme? Vedem ce mi-a trimis. Noi murim de nervi pe videoclip, clar? Ia uite, scriu, nu scriu. Hai, ba. Nu, stați, nu. Am omorât un player că s-a aruncat de la 10.000 de metri. Scuzați-mă pentru el. Și scuze numele lui. Și numele meu că vedeți cum pierd. Ha, cheater. Eu trag, bă, eu trag. Mamă. Boli? Uite ce-o postez pe YouTube, că cum mor eu. Mi-am luat fall damage că m-a alunecat de pe casă. Mi-am luat fall damage că m-a alunecat de pe casă. Da, pare că a fost rău. Meu videoclip. Mă cer un copil care nu mai vorbește deloc astăzi. Dar nu dau date personale, că-s destul de... Dacă și vorbesc serios. Deci dacă mai este un mesaj, îi dau numărul să-ți spamați cu sunatul. Da, să-ți spamați, bă, cu sunatul. Iar îi dau numărul. Da. Iar vă dau numărul. Bă, pun și poză dacă vreți, acum pe ecran. O să fac captură de ecran, trimit pe calculator. Pun și poză pe ecran. Pun și o poză cu fața lui, dacă mă enervează mult. Pun o poză și cu familia lui. Și cu tatăl lui. Bine, pe cineva. Și o să pun o poză și cu tatăl lui. Bă, dar nu mai fi ce să zici, nu știu. Nu știu cum arată, dar nu de date personale, nu e zicem acum o Bă, să pun poză cu tatăl lui de gri. Bro, are-i bot. Ce are în bot? Doar n-am simțit eu. E crep. E mort. Și dă-i dă. Stai. Dă-mi repuși, dă gri. Bă, cum am zis după aia. Asta e rifle. N-am shotgun. Loot. Ceva. Haide, bă. Fugi, că e bună asta. Nu, stai. Fugi, da. O să facem așa. Dacă la clipul ăsta facem peste... Am murit. Facem 2 like-uri. Dacă la clipul ăsta nu. Dacă la clipul ăsta facem 50 de like și 10 abonați, vă dau numărul. La fiecare trebuie să avem 50 de like-uri.
Fiecare trebuie să aibă 50 de like-uri. Dacă strângem la ambii 50, dacă facem ambii jumătate, vă dăm numărul lui Mititelu. Punem poză pe... Nu punem poză, doar scriem în comentarii. Scriem în comentarii la video. Mamutrar. Cine are mamutrar? Cine are mamutrar? Pavel are mamutrar. L-am murit. Pamangiu tău cu tot, să moară familia ta. Sau urăsc, dar n-asta. Hai bre, și cea nu pasă corpul meu. De la unul. Și? Nu mă întreb așa cu asta. A avut hack-ul. Dar ne dă cu ultimii hacker, nu întreba. De ce? Întrebați și pe Epic Games. Bă, la 100 de dacă facem 100 de abonați pe videoul ăsta, Nu. dau date personale despre toată... Deci abonați și 50 Dacă fac 100 de abonați, Nu, 10 abonați. Dacă facem 10 abonați din videoclipul ăsta, dau date personale despre taxele Mititelu. Bă, da. Nu mai ține numai sincer, nu îl punem numai. Ok. Uite așa, cred că e nesimțire. Da, bă, e nesimțire. Dar nu, e nesimțire. Acum nu vrem să vă punem să vă abonați, să facem 10 abonați și 50 de like-uri, după aceea să dați alt subscribe și un like. Da. Nu facem nimic, nu dăm nimic. Sper să vă placă. Poate fi chiar. Care trage, bă, numele lui tataie? Ce? Care trage, bă, numele lui tataia? De pe vremea lui Ceaușescu. Sau Ceaușescu. Ceaușescu, Mititelescu. Hilescu, 32. Am putut? Am murit. Dacă vreți să știți, cred că o să fac pe care pot acum, ador skin-ul ăsta. Cred că sunt începător de izolație, treacă de 3 luni, cred, sau 2 și că bă, nu, el de 4, eu de 3 luni. Că vorbite. Eu din octombrie și acum suntem în ianuarie. Nu calculez. 26? Ăsta mă weekend, nu calculez. În vacanță, de. Și ton și... Ce, bă, că tu nu mi-ai dat și ton mi-ai dat doar? Aștept să mi se dea bine și după aia. Mi-ai dat doar... Doar un padran. Mulțumesc, Fortnite. Mamă, viplere. Mi-au făcut capcană. Știam, eu sunt prea bun. Dar știam că mi-au făcut capcană. Eu dau random, că nu văd pe nimeni. Robert, am făcut 9 minute, când noi puteam. Mai facem meciul ăsta și încă unul de Rilo. Mai facem meciul ăsta de Rilo și cred că am tulit-o. Dacă facem 500 de abonați, putem să facem clipuri mai lungi. Dar nu o să le facem mai lungi, o să le facem de 12 minute, poate de... 20. Nu știu. Nu o să le facem. Poate de 20 maxim, 30, 80, poate 90. Poate 120, cine știe. Da, din vară la toamnă. Din vară la toamnă! White? White? Echipieră! Nu! Copilul m-a întrebat dacă am terminat video-ul. Nu-i răspunde, nu-i răspunde. Mă țin
trebuie să... Mi-a picat un rifle din chapterul vechi, mitic. M-a dat 200 HP. Nu ați pe victorie. Dați-mă, dar... Uite-te! Dar mă simți ce nervi mi-a făcut. Mitic! Da, știu. Uite-l, vezi? Frumos! Sunt slab. Dar am avut tactical. Nu m-a întrebat de ce nu fac boss pe neamul ăsta. Pentru că... Nu cu neamurile tale cu tot... N-am zis nimica, n-am zis nimica. Gata aici? Scuzați-mă de mititel, îmi pare rău. Era. Scuzați-mă de el. O să apară în dreapta, că am WhatsApp și pe calculator, o să apară în dreapta mesaje, o să le vedeți. Dar nu îi răspund. Vrem. Mama, nu-mi pierd să pierd rifle-ul mitic. Am rifle-ul mitic din set normală. Mamă. Sau poate permis să-l pierd. Mamă, cream că trage altul. Zice aimbot. Și am... Ăștia zic acum aimbot. Nu, poate ei au aimbot. Mort. Timpul prea mă intră în box. Deja, eu vreau să așa prin spate frumos cu face în 2025. Alea care am nou fericit, că e primul meu. Da, chiar am nou fericit. Dacă mi-am intrat în boxul ăla. Eu vreau să iau frumos ca cum se ia în 2025. Zi așa. Dar Pavel, îți mulțumesc că zici că ai nevoie de bine. Ce bine? Breda. Breda, stai. Easy. N-am intrat pe serverul ăsta. Ma Fred. V-ați spus voi cu vina. Iau haiul. Păi poți să ataci și pe ăștia, te rog. Am ia hai. Dar trage după mine. De acolo. Și trage bine. Cred. Te-am luat haiul, dar... Băieți, zici că stai la cheșca. Nu! Mi-a spart! Emergi! What? Uite-te pe Cum tine. dau capul ăștia? Cum dau capul ăsta? Nici jucăm la ram! Cum îmi dau capul ăștia? Cum îmi dau cap? 160... Am avut 164 HP. Cum îmi dau capul? Mamă, dar e the best loot! În afară de SMG-ul ăla, nu știu. Îl păstrezi, Petru. În caz de caz. Vezi că ai un drop în spatele tău. Și ce? Dă-lui Dumnezeu un best loot. Bine. Vezi că a trecut pe... Vezi că sunt 14 minute. Păi da, meciul ăsta și papa. Stai, păi cât avem voi să facem? Nu știu. Dar nu știu cât o să se uită oamenii. Păi... Eu zic să vezi atro pentru meciuri. Bă, drop, bă, dar n-ai meciuri. Da, chiar. Amul meu face ușii.
Te gură. Te gură. Te gură. Ăsta a fost videoclipul. Eu am fost Pavel, el a fost pianist. Pa, pa.